La moartea unui geniu. În memoria maestrului Vasile Kazan. O septimă de doliu răsună în goarna ceasului cel trist, ca în ziua dealului Golgotei, când Hrist striga și apoi urma să moară. Pe strunele cordarilor coboară în răni și în doliu și luna și soarele. Coboară toți la marș funebru de Chopin, la negru morții ce se lasă peste lume, la negru ce învele încă un mormânt. Deasupra cerului cel sfânt, doar Dumnezeu mai plânge. Durerea spaimei pe sub subțiori mă strânge, să urlu sau să tac, să mor sau să trăiesc, să mă arăt sau să mă rătăcesc. O septimă de doliu răsună în goarna ceasului cel trist, parcă e în ziua când Hrist striga și apoi urma să moară. În trupul stânjenit al vocii de vioară mai crapă lacrimi, ofuri și tristuri de Chopin. Un suflet, o istorie, un mare el s-a stins. În zare stă întins ca între pământ și cer Hristos și singurul ce plânge, iubirea lui ne strânge, ne convinge ca să trăim sau să murim pe veci. Tu, geniu al iubirii, cobori între pământuri reci, cu armonii, cu voci, cu stele, și printre ele mi-e sufletul cu amintiri și vise. O septimă de doliu răsună în goarna ceasurilor triste, ca în ziua dealului Golgotei, când cerul și pământul întreg se clătina, când Hrist învingător ieșea și moartea a fugit din drumul lui. O, Doamne, nu uita! În ziua veșniciei să vină Beethoven, să dirigeze oda bucuriei, să mai putem spera. O septimă de doliu se micșorează în goarna ceasului cel trist. Și Hrist, pe dealul Golgotei uitat, urzește mântuire. Ne va fi dor de tine, Maestre. Ne va fi dor de tine și de mântuire. Dragă Sebastian, acestea sunt cuvintele mele în memoria celui ce a fost tatăl tău, celui ce a fost un om al artei și celui ce a fost și rămâne pe veci prietenul meu.